câta droaie ai? Cred că mai bine. Dar nu mai vine acasă. Să întâlnește la școală pe drum. Nu mai vine acasă. Iată, au fost la ușă, au sunat și s-au dus. Asta era. Am dreptate eu. Ai dreptate tu. Am dreptate. Asta e o păpușă. Ce păpușă e? Baby Light. Baby Alive! Bravo! Desfă-o bine și du-te la mami. Și puneți-o departe. Mamă, ce păpușă mică! Baby Light. Ia, ai vrut și pe asta? Ai vrut și pe asta? Ai scris tu la moșu Toate. și le-au adus? Nu, tu mai dragă. O înțelegi moșul ăsta, vezi? Păi dacă mami a fost cu vorbește. Mami a fost și-a vorbit cu el și tata mare a fost și-a vorbit cu el. Cu mama mare, cu toată lumea a vorbit cu moșul. Că eu am vrut că mă fac să văd. Mă atunci sunt cu Dar nu vine, mari moșul. Nu mai vine, gata, a fost. Am ți-a adus bucările cu mai. pică. Nu-i vai. Desfăță-le. Doare ciufii aia. Desfă-o repede. Te de șampanie. Gata. Mai Nu, amicile, prea bine ambalată. îmi dă bine. Sărită. Serios? Ia aia ce-ai scris pe listă. Na, mâine cu mata mare la cumpărături. Ia aia ce-ai scris pe listă. Da. Nu, ai scris-o și pe asta. Băi, da, nu. Da. Da. Să-mi băratul. Care am învățat? Vala, îți place și băla. Da. De la E mami. bine. Desfăți-le pe toate de la mami. Mai bine. Na, ți-ți place ăla? Da. Vezi? Asta nu-i dau la Rebecca să ne duc acasă. Săruie de aici, ia tu. Nu-i dau. Ca să poată de măcar așa. Să se dea măcar. Să se știu că se ne machează. Că de fetiță. Zici că tu le-ai ambalat. O știu omul ce-a avut pe listă. Da, ce ai avut pe listă, ți-o trimis. Auzi, mă, mea că amară fost lista asta, bă. Care am balat? Ce? Care am balat? Cine s-a îmbalat? Aia, dar am îmbalat. Moșul ăsta nu știu ce a făcut. Și că nu știu că cu ea. Moșul ăsta m-a îmbalat. Ca să nu-i fie frig, mami. Ca să nu-i fie frig. Nu e, nu te teme că e cosi. A trecut moșul, ce mai vrei? Nu mai vine altul. Se fini. Se fini. Faci pipi? Da. Hai să Da, mergem du-te la baie repede. și apoi Desfac eu, desfac eu. Nu, la